As we're going through the Gospel of Mark, we'll finish up with chapter 11 today. Studiind împreună Evanghelia după Marcu, astăzi vom termina capitolul 11. And you might remember in the last week's passage Aduceți aminte, în pasajul de duminica trecută, that Jesus did some things that we were pointing out had been prophesied ahead of time. Că Isus a făcut anumite lucruri care fuseseră prorocite de mult dinainte. So that those who had read and believed the scriptures Astfel încât toți cei care citiseră și crezuseră scripturile were ready for those events to happen. erau gata ca acele evenimente să aibă loc, să se întâmple. In particular, he went into Jerusalem announced as God's Messiah, riding on the foal of a donkey. În mod special, Isus a intrat în Ierusalim drept Mesia lui Dumnezeu călare pe un măcăruș. And that had been prophesied in the Old Testament in Zechariah 9:9. Și lucrul acesta fusese prorocit în Vechiul Testament în Zaharia, capitolul 9, versetul 9. Where God had told Zion or Israel to rejoice. Unde Dumnezeu îi spusese lui Sion sau Israelului să se bucure. And for Jerusalem to cry out with joy. Și de asemenea ca Ierusalimul să strige de bucurie. And to look and see that God's king would be entering on a donkey. Și să se uite și să vadă că Mesia urma să intre călare pe un măgăruș. That he would be the one they were looking for. Că el era acela pe care l-așteptau. And in Daniel 9, they had been told when that was going to happen. În Daniel, capitolul 9, li se spusese și când urma să se întâmple lucrul acesta. Even to be able to calculate the precise day. Și erau capabili să calculeze ziua exactă a intrării lui Isus în Ierusalim. And John 19 shows us that that was the day that it was Și to be. Ioan, capitolul 19, ne arată că exact acea zi era ziua în care Isus trebuia să intre în Ierusalim. And after that, Apoi, the same week, we saw him cleanse the temple of all of the corruption that was going on in it. în aceeași săptămână l-am văzut pe Isus cum a curățat templul de toată corupția care era în el. And that had been prophesied in Psalms 69. Și lucrul acesta fusese prorocit în Psalmul 69. And it kind of raises a question. Și lucrul acesta ridică o întrebare. It raises a question for us that you more often hear atheists raise this question than Christians actually. Se ridică o întrebare care deseori îi auzi pe atei punând această întrebare decât pe creștini. But surprisingly enough, destul de surprinzător, even though unbelievers sometimes come up with this question, it's actually a good question. chiar dacă cei care nu cred în Dumnezeu vin cu această întrebare, este o întrebare foarte bună. And here's what they ask. Iată care este întrebarea. Couldn't Jesus have just been fulfilling Old Testament prophecies on purpose Nu putea to say he was Iisus Messiah? să împlinească toate aceste prorocii din Vechiul Testament din adins doar ca să arate că El este Mesia. The Bible in the Old Testament basically had the instructions for what a Messiah would do on that day. Was Jesus just doing that because it said it? Avea instrucțiunile lucrurilor pe care Mesia trebuia să le facă. Atunci, întrebarea este, făcea Iisus toate aceste lucruri doar ca să arate că El era Mesia? Well, you might be surprised at the answer I'm going to give to that question. Veți fi surprinși cu răspunsul pe care vi-l voi da. Because my answer is yes. Pentru că răspunsul meu este da. Jesus was doing what he was doing Iisus făcea exact ceea ce făcea to fulfill the prophecies. pentru a împlini profețiile care fusese scrise despre El. Now, when people ask that question, though, Însă, atunci când oamenii pun această întrebare, sometimes they're thinking that if that's what Jesus was doing, fulfilling prophecies on purpose, ei se gândesc, păi dacă asta făcea Iisus, dacă El împlinea aceste prorocii din adins, they're thinking that would maybe weaken his case for being the Son of God and the Messiah. ei se gândesc, păi atunci cazul lui este destul de slăbuț, cum că El ar fi Fiul lui Dumnezeu și Mesia. I want to show you Dar today, though, that the opposite of that is true. vreau să vă arăt că total opusul acestei afirmații este adevărat. The fact that Jesus was doing things
that had been prophesied and prophecies that had been read by him and others, faptul că Isus împlinea prorociile care au fost scrise despre el de către alți oameni cu sute de ani înainte, that actually proves he was who he said he was. de fapt dovedește exact faptul că Isus era cine spunea că era. It has been a major theme of the Gospel of Mark as we've studied it together, that Jesus, while a man, is also God. O temă majoră a Evangheliei după Marcu, pe care tot am studiat-o, am văzut că Isus, în timp ce era om, era Dumnezeu. And so he's given sign after sign after sign that was true. Și El ne-a dat semn după semn că acest lucru era adevărat. Not just signs that he was the Messiah, but signs that he actually is the God who made all Nu doar things. semne că El era Mesia, ci semne că El era Dumnezeul care a creat toate lucrurile. Because he was able to do anything. Pentru că Isus putea face absolut totul. He was able to command sickness to go away. Putea porunci bolii să plece. He was able to control the weather. Putea controla vremea. He was able to control even evil spirits that didn't want to obey him but had to because he was that controla chiar powerful. și duhurile necurate care nu doreau să asculte de El, dar trebuiau pentru că El era atât de puternic. In today's passage, the religious leaders finally reach a point where he makes them answer the question about who he is. În pasajul de astăzi, liderii religioși, în sfârșit, trebuie să răspundă la întrebarea cine este Isus. They refuse to answer. Au refuzat să răspundă. Because the answer, according to the evidence that they can see, is that he's the Son of God. Pentru că răspunsul, în concordanță cu toate dovezile pe care ei le pot vedea, este că Isus este Fiul lui Dumnezeu. He is the King who has authority over them. El este regele care are autoritate asupra lor. But they didn't want to admit that, so they're going to refuse to answer his question Însă at the end ei of nu Mark au 11. dorit, liderii religioși nu au dorit să răspundă la această întrebare. Așa că Isus va trebui să răspundă. But first, let's see how it strengthens the evidence that Jesus is God, that he was fulfilling prophecies. Dar mai întâi vreau să vedeți cât de mult se întărește acest răspuns că Isus era împlinirea tuturor profețiilor. You see, the reason it strengthens his case in a nutshell is this. Motivul pentru care toate împlinirile profețiilor pe care Isus le-a făcut și i-a întărit dovezile că El era Mesia, este acesta. He was fulfilling prophecies that would be impossible for anyone but God to fulfill. El împlinea niște profeții care erau imposibil de împlinit dacă nu era Dumnezeu. And he, as God in the scriptures, had already told everybody, Și El, ca Dumnezeu, în Scripturi deja spusese tuturor: I'm prophesying these things so that you'll know it was me that did them. prorocesc aceste lucruri ca voi să știți că eu sunt acela care le-a făcut. Isaiah 48, Isaia 48, verse 3. versetul I have declared the former things from the beginning. They went forth from my mouth, and I caused them to hear it. Then suddenly I did them, and they came to pass. Lucrurile dinainte le-am vestit de mult. Din gura mea au ieșit și eu le-am făcut auzite. Apoi deodată am lucrat, iar ele s-au împlinit. And verse 5, even from the beginning I have declared it to you. Before it came to pass, I proclaimed it to you, so that you could not say, my idol has done them, and my carved image and my molded image have commanded. 5. De aceea ți-am vestit aceste lucruri de mult. Înainte să se împlinească, ți le-am vestit. Ca nu cumva să zici, idolul meu le-a făcut, chipul meu cioplit și chipul meu turnat le-a poruncit. You see, God is saying this Dumnezeu spune așa. about the actions of Jesus when he came. Despre acțiune, despre faptele lui Isus pe care le-a făcut când a venit. He's saying, if I never told you ahead of time all these things were going to happen, Dumnezeu spune, dacă eu nu v-ar fi spus de mult, dinainte de vreme, de toate lucrurile astea care urmează să se întâmple, they still would have happened, ele tot s-ar fi întâmplat. but you wouldn't have known that God did it. Voi nu ați fi n-ați fi știut că Dumnezeu este Cel care le-a făcut. You might have just thought these things just happened. Poate că v-ați fi gândit, lucrurile astea pur și simplu s-au întâmplat. Or, worse,
Sau mai rău, you might have thought false gods did them. poate că v-ați fi gândit că Dumnezeii falși le-au făcut. And so God in advance told us what he was going to do. Așa că Dumnezeu dinainte ne-a spus ceea ce urma să facă So El. that when Jesus came and did these things, Astfel încât atunci când Isus a venit și a făcut aceste lucruri, we would know that obviously God had made this happen because he had planned it long ago. noi am putut ști că Dumnezeu este Cel care le-a făcut, pentru că El le-a plănuit dinainte de vreme. And we also find out that the things he was doing were usually impossible for somebody to imitate unless God was doing them. Și de asemenea descoperim că lucrurile pe care Isus le-a făcut erau imposibil de imitat. Now, when it comes to Jesus' second coming, Când este vorba de a doua venire a lui Isus, that's still future for us. care pentru noi este un eveniment viitor, We can know that that's going to happen, and that's true too. noi putem ști și că acest eveniment va avea loc și că este adevărat. Because Jesus did for us in the New Testament the same thing he had done for Israel in the Old Testament. Pentru că Isus a făcut pentru noi în Noul Testament ceea ce a făcut pentru evrei în Vechiul Testament. He told us ahead of time. Ne-a spus dinainte de vreme. John 14:29, Ioan, capitolul 14, versetul 29 spune așa. I have told you all these things now before they come to pass, so that when they do happen, you will believe. Și v-am spus acum înainte să se întâmple, pentru că atunci când se va întâmpla, să credeți. God wants us to be able to see the prophecies of what is to come. Dumnezeu vrea ca noi să putem să vedem profețiile care se vor întâmpla. So that we can believe. Astfel încât să putem crede. Now, to read all of the hundreds of prophecies about Christ in a Sunday would be impossible. Ar fi imposibil ca noi într-o duminică să citim toate sutele de prorocii despre Isus. So I've selected only some of them. Așa că am selectat doar câteva din ele. And even with those some, Și we're not going to read all the verses right now. chiar și cu toate cele câteva versete pe care le-am selectat, nu le vom citi pe toate acum. We're just going to list them and what they prophesied so you can know what Israel had been told about the Messiah before he came. Le vom enumera doar și vom vedea ce au prorocit ca să știm și noi ceea ce știa Israelul despre Mesia care urma să vină. Isaiah 7:14, the Messiah would be born when a virgin conceived him in her womb. Isaia 7 cu versetul 14. Mesia se va naște când o fecioară va da naștere unui copil. Physically impossible Din punct de vedere fizic for este anybody else to bring imposibil about. ca oricine altcineva să facă acest lucru să se întâmple. In fact, none of us De fapt, niciunul dintre even noi, caused our own birth, conception and birth to happen at all, much less to a mother who was a virgin. niciunul dintre noi nu și-a cauzat nașterea, nu și-a cauzat însărcinarea, nu să rămână însărcinarea. I cannot translate that, I'm sorry. It's weird. Anyways, nu și-a putut face concepția și mama lui nu a putut să fie însărcinată fără un tată. We couldn't have done that. Noi nu am putut face asta. Jesus did that, and he did it on Dar purpose. Isus a făcut lucrul acesta și l-a făcut din adins. He caused himself to be conceived in his mother's womb. Isus s-a făcut pe El însuși să fie conceput în pântecul mamei Lui. And he did that in fulfillment of prophecy. Și a făcut lucrul acesta ca să împlinească prorocia. So if an unbeliever asks you, Deci, dacă vine o persoană care nu crede în Dumnezeu și spune această întrebare, was Jesus just doing these things to fulfill prophecy and make himself look like the Messiah? făcea lui Isus toate lucrurile acestea doar ca să împlinească profețiile și să arate că El era Mesia? Surprise them by telling them Vreau yes. să-i surprinzi, să le spui da. And then take them to Și that apoi one. te rog să îi duci la acest verset. Isaia 7 cu And then 14. say, but who else but the real God-man could have done that? Și apoi spune, doar adevăratul Dumnezeu om a putut face asta. Now, it's not just that. Și nu doar atât. He couldn't have been born of just any virgin anywhere. Isus nu putea să se nască din orice fecioară. Because 2 Samuel 7
Pentru că avem versetul din 2 Samuel, capitolul 7, It was prophesied that it would be a descendant of Israel's King David. care profețea că Isus, că Mesia urma să fie un urmaș al împăratului David. So it had to happen in his family. Deci, trebuia să se întâmple în familia lui David. Jesus had to fulfill that. Deci, Isus a trebuit să împlinească și această profeție și a făcut-o. Okay, then Jesus also, Micah 6, had to choose where he'd be born and make it happen. De asemenea, Isus a trebuit să aleagă unde să se nască și să facă lucrul acesta să se întâmple în Mica, capitolul 6. Could you choose where you were born and make that happen? Ai putea alege tu unde să te naști și să faci ca locația să aibă loc chiar așa cum vrei tu? Of course not. Bineînțeles că nu. But he did it, and he did it on purpose. Însă, Isus a făcut-o și a făcut-o intenționat, din adins. Boy, did he ever do it on purpose. Adică, hai să ne gândim, nu e așa că Isus a făcut nașterea lui să fie chiar din adins, intenționat în Betleem? Mary, the descendant of David who would give birth to him, didn't live in Bethlehem, Maria, where David had been born. care era din tribul lui David, care era urmaș al lui David, nu locuia în Betleem. So when she was pregnant, Și atunci, something had to happen to make her go there. când ea era însărcinată, ceva trebuia să se întâmple neapărat ca să o facă pe Maria din Nazaret să meargă în Betleem. If that was going to be fulfilled, something had to happen. Dacă această profeție trebuia să fie împlinită, atunci neapărat ceva trebuia să se întâmple. So God made the emperor of Rome Așa că Dumnezeu a trebuit să intervină. A trebuit să-l facă pe împăratul Romei pass a law that would force Mary and Joseph to go to Bethlehem and be there at just the exact time that the birth was going to take place. Împăratul Romei să dea o lege care să o facă pe Maria și pe soțul ei, Iosif, să călătorească în Betlehem exact în momentul în care ea trebuia să nască. And so Jesus was born in Bethlehem. Astfel încât Isus a născut în Betlehem. And he did that on purpose. Și a făcut lucrul acesta intenționat. He made it happen to fulfill prophecy. El a făcut nașterea lui să aibă loc în Betlehem pentru a împlini această prorocie. But even though he would be born in Bethlehem, Chiar dacă el s-a născut în Betlehem, he'd have to be called to Israel out of Egypt, according to Hosea 11. în concordanță cu versetul din Osea, capitolul 11, el trebuia să fie chemat înapoi în Israel din Egipt. That's a whole other country. Egiptul este o altă țară. He'd be born in Bethlehem, Deci, Israel, trebuia să se nască în Betlehem, în Israel, when he'd have to come to Israel out of Egypt. însă trebuia să vină, să se întoarcă în Israel din Egipt. And so when Jesus was a toddler, Așa că atunci când Isus era doar un copilaș, he fulfilled that prophecy. a împlinit și această prorocie. He had Herod try to kill him. Dumnezeu l-a făcut pe Irod să încerce să-l omoare pe Isus. Not something any of us could have done as toddlers. Nici unul dintre noi nu puteam să facem așa ceva. God had Joseph told in a dream, take him to Egypt to protect him. Dumnezeu, într-un vis, a spus lui Iosif, ia-l pe copil în Egipt ca să-l protejezi. And then after Herod was dead, Și după ce Irod a murit, God called him back. Dumnezeu l-a chemat înapoi în Israel. He went to Israel. Iosif și părinții și pe Isus. Și Isus s-a întors înapoi în Israel. But not back to Bethlehem. Dar nu s-a întors înapoi în Betlehem. Because see, Isaiah 11 says that he has to be a Nazarene. He's got to be from Nazareth. Pentru că de asemenea, Isaia, capitolul 11, ne spune că Isus trebuia să fie, Mesia trebuia să fie din Nazaret, un nazarinean. So that's where the child Jesus, and as God arranged for him to grow up. Și așa copilașul Isus, ca Dumnezeu, a aranjat să crească acolo în Nazaret. And then it was prophesied that when he did grow up, we skip a lot of prophecies here, but we're going to go to when he's grown up now. De asemenea, a profețit că atunci când va crește, știu, am sărit peste multe profeții, dar nu avem cum să le terminăm pe toate astăzi. A sign that they would be given, Isaiah 35, he would open the eyes of the blind and unstop the ears of the deaf so that they could hear. Mesia va da un semn.
ochii celor orbi vor fi deschiși și urechile celor surzi vor fi destupate. He did that several times. Iisus a făcut lucrul acesta de câteva ori. Right in the seeing of the religious leaders that were rejecting him. Și chiar sub ochii liderilor religioși care îl respingeau pe Iisus. So he fulfilled this sign. Deci, Iisus a împlinit și acest semn din Isaia 35:5. To give them a sign that he was indeed Pentru the Son of God. a le arăta, le da acest semn că El era Mesia, Fiul lui Dumnezeu. Wasn't he just fulfilling this prophecy on purpose to show himself to be the Messiah? Nu făcea El această prorocie din adins doar ca să arate că El era Mesia? Yes, he was. Ba da, cum să nu? But Dar if you think that was easy for anybody Dacă tu but the Son of crezi God to do, că let's lucrul see you do acesta it. era ușor pentru oricine altcineva decât pentru Fiul lui Dumnezeu, vreau ca și tu să faci lucrul ăsta. Not going to happen. Nu vei putea. He was fulfilling it because it was true. El împlinea această profeție pentru că era adevărat, El era Mesia, El era Fiul lui Dumnezeu. Well, let's skip forward through a whole bunch of prophecies. Și trecem iarăși peste o grămadă de profeții ca să ajungem la altele, aproape de sfârșitul vieții lui de pe pământ. Zechariah 11 Zaharia, capitolul 11, said that he would be betrayed and sold for 30 pieces of silver. spune despre Iisus că El va fi trădat și va fi cumpărat cu 30 de arginți, 30 de bănuți de argint. And that happened. Și lucrul acesta s-a întâmplat. Jesus is in control of his enemies. Iisus este în controlul până și al dușmanilor Lui. He selected his betrayer 3 years in advance and had him with him the whole time. Cu 3 ani înainte să fie trădat, Iisus l-a ales pe cel care îl va trăda. He said, I've chosen the 12 of you and one of you is a devil. Iisus a spus, eu v-am ales pe voi cei 12 și unul dintre voi are drac. Because he was fulfilling his prophecy. Pentru că Iisus împlinea și această profeție. That one of them would betray him, selling him for 30 pieces of silver. Profeția că unul dintre cei 12 îl va trăda și îl va vinde pentru 30 de bănuți. Not only that, Nu doar atât. but Zechariah also said, after selling him for 30 pieces of silver, this betrayer would regret it and take the 30 pieces of silver and throw it into the temple. Nu doar atât, dar Zaharia spune că acest om care îl va trăda pe Iisus mai târziu va regreta și va arunca acei bănuți în casa olarului, în casa Domnului. And Judas did that night. Și asta a făcut Iuda și în noaptea aceea. After betraying him. După ce l-a trădat pe Iisus. See, Jesus was in control. He was making all these things happen. Iisus era în control. El a făcut absolut toate aceste lucruri să se îndeplinească exact cum au fost prorocii. And then he'd be Și crucified. apoi, el urma să fie răstignit. Psalm 22 was written before crucifixion existed yet. Psalmul 22 a fost scris cu mult timp înainte ca răstignirea să existe, să fie inventată de către romani. The Roman Empire that would invent it, even that empire didn't exist yet. Imperiul roman care a inventat această metodă de a omorî pe cineva, nici măcar nu exista când Psalmul 22 a fost scris. So, in order to fulfill prophecy, Deci, pentru a duce la îndeplinire această profeție, before Jesus was born as a man, înainte ca Iisus să se nască om pe pământ, he made the Roman Empire happen El a creat Imperiul Roman. and allowed them to invent crucifixion El a îngăduit Imperiului Roman să inventeze răstignirea. to fulfill the prophecy that they've pierced my hands and my feet. Pentru a împlini această profeție care spune că i-au străpuns mâinile și picioarele. And that his bones wouldn't be broken in the process. Și că oasele lui nu urmau să fie zdrobite în acest proces pe cruce. That would happen. Și lucrul acesta s-a întâmplat. And then, while that was happening, Și what would the people be doing? în timp ce se întâmpla acest lucru, ce făceau oamenii? Psalm 22 prophesied Psalmul 22 ne-a profețit that și they'd be gambling for his clothes while he was dying. că vor juca la zaruri hainele lui Isus în timp ce El murea pe cruce. And they did. Și asta au făcut. So while Jesus was dying on the cross, he was also fulfilling prophecies through what the people were doing. Deci în timp ce Isus murea pe cruce, El împlinea și prorociile lucrurilor pe care oamenii le făceau la picioarele crucii. He was able to fulfill these prophecies on purpose Și because he is God. El putea împlini aceste prorocii din adins pentru că El era Dumnezeu. And then
Apoi, he fulfilled prophecies while he was dead. urma să împlinească și profeții în timp ce era mort. Can you do that? Poți face tu asta? Could you die today and do anything later? Ai putea muri tu astăzi și mai târziu să faci ceva? Well, God had prophesied in Isaiah 53 În Isaia, capitolul 53, Dumnezeu a prorocit asta. that he would be buried after he died in the tomb of a rich man, but treated as a criminal. Că Iisus urma să fie îngropat în mormântul unui bogătaș, dar se vor comporta cu el ca și un infractor. And that would happen even though he was sinless. Și lucrul acesta urma să se întâmple chiar dacă el nu a făcut nimic rău, niciun păcat. So, put that down. And so that would be what Jesus would do. When he was dead, he would still fulfill prophecy. Era mort, el continua să împlinească prorocii. You see, his acting out these prophecies and fulfilling them is proof that he is God. Pentru că el a îndeplinit, a dus la împlinire toate aceste prorocii. And then, of Sunt course, dovezi că el era într-adevăr he Dumnezeu. had also prophesied that he would rise from the dead. El a profețit că va învia din morți. Psalm 16, 9 and 10. Psalmii 16, 9 și 10. He prophesied that his body would not be left in the grave, and it would not be there long enough to undergo decay. A profețit că trupul lui nu va sta mult în mormânt și nu va sta să putrezească. Nu va locui în mormânt. Now, when we see these signs Când vedem toate aceste semne and see that Jesus fulfilled them, și când vedem că Isus le-a îndeplinit pe toate, we learn that yes, he was fulfilling prophecies on purpose. învățăm că într-adevăr Isus a împlinit aceste profeții în mod intenționat. And that it's amazing beyond words Și că that he was este doing. uimitor, mai presus de cuvinte, că El a putut să facă toate aceste lucruri. And that he should be honored as Lord for having done that. Și ar trebui să fie cinstit drept Domn pentru că a făcut toate aceste lucruri. Now, the religious leaders aren't willing to do that. Liderii As we pick up in religioși verse 27. nu sunt dornici să facă acest lucru. Acum când continuăm din versetul 27 din Marcu, capitolul 11. They came again to Jerusalem, and Jesus, was walking in the temple, the chief priests and the scribes and the elders came to him and began saying to him, "By what authority are you doing these things? Or who gave you this authority to do these things?" Au intrat apoi din nou în Ierusalim. În timp ce se plimba prin templu, au venit la el conducătorii preoților, cărturarii și bătrânii și l-au întrebat: cu ce autoritate faci aceste lucruri și cine ți-a dat această autoritate ca să le faci? Now, what are they talking about? Despre ce vorbesc ei? They're talking about the fact that Jesus had taken over the temple. Ei vorbesc despre faptul că Isus a preluat controlul asupra templului, când a curățat He had templul. said, "This is my house, Când and a it's to spus: be a house aceasta of este casa prayer." mea și trebuie să fie o casă de rugăciune. You made it a den of robbers. All you people doing that, get out. Voi ați făcut-o un cuib al tâlharilor. Voi toți ieșiți afară. It said whenever anybody was carrying merchandise for selling into the temple, he wouldn't let them go through. Și ori de câte ori veneau oamenii cu marfă în templu ca să vândă, Isus nu îi lăsa să intre. He's one man. Isus e un singur om. He's not a governor. Nu este guvernator. He's not reigning on the throne of a king. Nici nu domnește pe tronul unui rege. Not one of the Pharisees or Nu este unul religious dintre leaders. farisei sau Not liderii religioși. one of their priests. Nu este unul din preoților. Although in reality he's our great high priest. Toate că în realitate este marele nostru preot. But he wasn't part of their system of authority that they had set up. El nu era parte din sistemul de autoritate pe care ei îl aveau atunci. And he took over the place. Și a preluat controlul asupra templului. Basically, he was running the temple that last week. În acea săptămână, ultima săptămână a vieții lui, Isus era în controlul templului. And they didn't like it at all. Și preoților, și cărturarilor, și bătrânilor nu le-a plăcut acest lucru. Interesting, though, that they couldn't stop him. Totuși, este un lucru foarte interesant că ei nu puteau să-l oprească. He's one man. Isus e un singur om. There were probably dozens of them there. Cred că era o grămadă That were de against what he was cărturari și doing. bătrâni și preoți care erau împotriva lucrurilor pe care le făcea Isus. And yet he Și walks through totuși, the temple telling people what to do, and they have to do it. Isus umblă prin templu și le spune oamenilor ce să facă și toți trebuie să facă And he tocmai. was
the other Gospels tell us some that he was teaching the people all kinds of things about God and the kingdom of God. Celelalte evanghelii ne spun că Isus era acolo și învăța pe oameni despre împărăția lui Dumnezeu și despre alte lucruri despre Dumnezeu. Very different things from the claims of these religious leaders. Total diferite, lucruri total diferite de ceea ce învățau acești lideri religioși. So they come to him, they can't stop him. Așa că ei vin la el, la Isus. Nu-l pot opri pe Isus. But they decide to challenge him anyway. Se hotărăsc să-l provoace pe They say, Isus. by whose authority are you doing this? Și spun, cu ce autoritate faci Who asta? gave you the right to say what happened? Cine te da ție dreptul să spui ce se întâmplă aici sau nu? Who says you're supposed to have Cine authority spune in this place? că tu poți avea autoritate în acest templu? Now, they'd already seen the answers. Ei deja văzuseră răspunsuri. We already just looked at just a handful of the many prophecies that he fulfilled right in front of them before this time. Doar ce am văzut câteva din prorociile pe care Isus le-a împlinit chiar sub ochii lor. The answer to their question they're demanding an answer to here is so obvious that they're being ridiculous to ask it. Răspunsul la întrebările lor este atât de evident încât e ridicol ca ei să pună aceste întrebări. And yet, they want an answer, Și totuși, ei doresc un and they răspuns. don't believe the real answer. Și nu cred răspunsul adevărat. And they think they've got him in a corner and that he has to answer that question. Și ei cred că l-au pus pe Isus la colț și trebuie să le răspundă. They think that if he answers this question, they'll expose him for who he really is. Ei gândesc, dacă Isus va răspunde la această întrebare, atunci ei vor arăta lumii cine este El cu adevărat. And so they're asking in anger, but they're also asking thinking, we've got it now. Deci îl întreabă la mânie, dar de asemenea se gândesc, acum l-am prins pe Isus. But again, Jesus is in charge here now. He's Însă, taken vreau să control. țineți minte, Isus este în controlul lucrurilor. They might not acknowledge his authority there, Poate că ei nu recunosc autoritatea lui Isus în templu, but it's there. însă El este acolo. There's this movie Braveheart, and not that the movie itself is important, but there's one moment in the movie that kind of illustrates this. Este un film, Inimă curajoasă. Nu că filmul e important, dar este acolo o scenă care ilustrează perfect acest And moment. the hero character, in this case, it's the good guy that's illustrating what they're doing, and the bad guy opposite. Și eroul din acest film aici este invers decât e în pasajul nostru. And the hero character has been arrested, Eroul a fost arestat. and he's being charged with the crime of rebellion against the king. Și el este acuzat că a început această răzvătire împotriva împăratului. That king is the king of England, Împăratul and this Angliei. hero is from Scotland. Și eroul este din Scoția. They were separate nations at the time. Atunci erau națiuni separate. And he's charged with the crime of disobeying the king of England. Și el este acuzat de această infracțiune, că nu a ascultat de împăratul Angliei. And he says, never in my life have I shown allegiance for that king. Și el a spus, eu nu am arătat niciodată loialitate acestui împărat. And the one making the charges says, it doesn't matter. Și cel care l-a acuzat a zis, dar nu contează. He is your king. El este împăratul tău, indiferent dacă tu ești loial față de el sau nu. That wasn't true in that În situation. această situație nu era adevărat. It is in this Dar one. în această situație așa stau lucrurile. They're not acknowledging Jesus' authority there in the Ei temple. nu They're recunosc. claiming he doesn't have it. Ei nu recunosc autoritatea lui Isus în templu. Ei de fapt susțin că nu s-a întâmplat așa ceva. But whether someone acknowledges Jesus' authority or not, it is his authority. Însă indiferent dacă cineva recunoaște sau nu autoritatea lui Isus, autoritatea lui Isus îi aparține. And that's true today too. Și lucrul acesta e adevărat și astăzi. His name is the name above every other name. Numele lui Isus este numele mai presus de orice alt nume. He is the highest one. Și El este cel mai înalt. He does have authority over everyone. El are autoritate asupra tuturor. And everyone who has ever lived. Și toți cei care au trăit vreodată. And every knee will
bow before him. Și într-o bună zi, orice genunchi se va pleca înaintea lui. And every tongue Și will orice limbă va confess mărturisi that că Jesus Christ is Lord. Iisus Hristos este Domnul. Whether they acknowledge it now or not, Indiferent it's dacă true. lumea recunoaște lucrul acesta acum sau nu, că Iisus este Domn, într-o bună zi toți vor recunoaște. So they demand he answer them Deci, about whose authority he's acting. acești preoți, cărturari și bătrâni vin la Iisus și îi cer, cu ce autoritate stai tu aici în templu? The answer to that question is obvious. Încă o dată, răspunsul la această întrebare este foarte clar, foarte It's evident. not actually hidden from them at Nu all. este absolut deloc ascuns de ei. But he's in charge, so he doesn't respond by answering it. Însă, Iisus este în control, așa că Iisus nu le răspunde. Verse 29, and Jesus said to them, I will ask you one question, and you answer me. And then I will tell you by what authority I do these things. 29. Iisus le-a zis, vă voi întreba eu un singur lucru. Răspundeți-mi și vă voi spune cu ce autoritate fac aceste lucruri. So many people think when they stand before God, Așa de mulți oameni gândesc astfel. Atunci când eu voi sta înaintea lui Dumnezeu, he's got some explaining to do. Dumnezeu are de dat să-mi explicați. I'm Câteva going to explicații. demand an answer to him about why did you do this or why did you allow Îi that. voi cere lui Dumnezeu să-mi explice, dar de ce ai făcut asta? De ce ai îngăduit lucrul acesta să se întâmple? No, they're not going to do that. Vreau să știți că nimeni nu va face asta. When we stand before Jesus Când Christ, noi vom sta înaintea lui Iisus Hristos, he's the authority. El este autoritatea. We're the ones that'll have some explaining. Noi vom fi cei care vom da explicații. And those of us who are saved by Toți cei faith in dintre noi Christ, care prin credința în Iisus Hristos am fost mântuiți, we'll have eternal life and we'll be God's children and citizens of heaven. vom avea viață veșnică, vom fi copiii lui Dumnezeu și vom avea cetățenie în cer. But we will be answering to Însă, Him și for how noi we have lived as Christians and what we've done with the opportunities He vom gave fi us. trași la răspundere pentru cum ne-am trăit viața de creștini în momentul în care ne-am pus credința în Iisus. But those who aren't saved, who haven't believed on the Însă, Lord Jesus cei Christ, care nu sunt mântuiți, cei care nu și-au pus credința în Iisus Hristos, they're simply going to be brought before Him to be judged. vor fi aduși înaintea lui Iisus ca să fie judecați. And it will be condemnation at that judgment. Și la acea judecată vor fi osândiți. They will not plead their case. Nu vor putea să intre înaintea lui Iisus și să-și pledeze cazul. They will be informed by Him. He's the authority. Doar vor fi informați de Iisus. Pentru So că he El este just- autoritatea. So He just tells the Pharisees here, I'm the one who's going to ask the question, and you're the one who's going to answer. Așa că Iisus le spune fariseilor, eu vă voi pune o întrebare, iar voi îmi veți răspunde. If you want to know by what authority I do these things, you're the one that's going to answer me. Dacă voi vreți să știți prin ce autoritate, prin autoritatea cui fac eu aceste lucruri, atunci voi trebuie să-mi răspundeți mie. Verse 30. Was the baptism of John the Baptist from heaven or just from men? Answer me. Versetul 30. Botezul lui Ioan era din cer sau de la oameni? Răspundeți-mi. It demands that they answer it. Iisus le cere să-i răspundă. As if to say, you answer me right now. Ca și cum ar spune, acum să-mi răspundeți. And they don't do that. Și nu They răspund. pause and try to save time to try to figure out something clever. Fac o pauză, încearcă să salveze puțin timp ca să vină cu o chestie isteață de zis. Was John the Baptist serving heaven or just men? Spuneți-mi, Ioan Botezătorul slujea cerului sau oamenilor? No, what is the answer to that? Care e răspunsul la întrebarea asta? It was of heaven, exactly. Din cer, bineînțeles. And they should have said so. Și ei ar fi trebuit să spună asta. They would have had a chance at coming to knowledge of the truth if they had been willing to say. Ar fi avut șansa să vină la cunoașterea adevărului dacă ar fi răspuns corect. But they Da. didn't believe Nu au that crezut. was the answer. Nu au crezut că acesta era răspunsul. They believed that John the Baptist was only serving men. Ei credeau că Ioan Botezătorul doar îi slujea pe oameni. That God wasn't actually. Că de fapt Dumnezeu nu era în el. And so they step aside and they try to come up with a way to get out of this situation. Așa că s-au tras la o parte și au încercat să găsească o portiță de scăpare. Verse 31. They began reasoning among themselves, saying, if we say
from heaven John the Baptist was serving, then he will say, then why didn't you believe in him? Ei însă vorbeau între ei zicând, dacă vom răspunde din cer, va întreba, atunci de ce nu l-ați crezut? They're right about that. Și au dreptate. If they answered that John the Baptist was serving heaven, Dacă preoții i-ar răspunde lui Isus, da, Ioan Botezătorul slujea cerului, then the question does come, then atunci why întrebarea didn't you believe? venea repede. De ce nu l-ați crezut atunci dacă lucra pentru Dumnezeu? Verse 32, but shall we say from men? Because they were afraid of the people, for everyone else considered John to have been a real prophet. Sau să răspundem de la oameni. Ei se temeau de mulțime, fiindcă toți considerau că Ioan a fost într-adevăr un profet. So they're in this dilemma. Deci ei au această dilemă. He's told them to answer the question. Isus le-a spus să răspundă la această întrebare. They had people gathered when they were coming and challenging him because they thought they were going to catch him in something and they wanted everybody to see. Și ei au strâns o mulțime când s-au dus înaintea lui Isus să-l provoace. Ei credeau că îl vor pune pe Isus la colț. And he turns it around to show everybody that they're the ones that are wrong. Isus a întors lucrurile ca să le arate tuturor că ei greșeau. And they're thinking, what do we do? Și acum toți acești preoți, cărturari și bătrâni se gândeau, oare ce ne facem? If we want to impress the people, Dacă vrem să impresionăm pe oameni, we've got to give the answer we don't believe trebuie să dăm răspunsul pe care nu-l credem. to get the people on our side. Ca să-i facem pe oameni să fie de partea noastră. And say John the Baptist's baptism was from heaven. Și să spunem că într-adevăr botezul lui Ioan Botezătorul era din cer. But then he's going to say, then why didn't you believe it? Isus atunci ne va spune, și atunci de ce nu l-ați crezut? You can't let that Și happen. nu putem să lăsăm lucrul acesta să întâmple. But if we tell the Da, truth dacă spunem adevărul, and we say it was from men, dacă spunem adevărul și spunem că era de la oameni, everybody in the crowd's going to erupt and say, no. atunci toată lumea din mulțime You- va erupe zic, nu, You guys don't know what you were talking about. John was a real prophet. There's no Ioan a question fost un about it. profet adevărat. Despre ce vorbiți voi aici? And then what's going to happen to Și us? atunci ce ni se va întâmpla We're nouă? like, there's no way now Acum chiar nu avem noi o for us portiță de to scăpare. win this debate with Nu putem Jesus. câștiga această dezbatere. There's no way now to get everybody on our side Nu avem and be cum against him. să-i facem pe toți să fie pe partea noastră și să fie împotriva lui Isus. And so they do the wimpy thing, the only thing they can do. Așa că fac lucrul pe care îl face orice pămpălău. Verse 33, answering Jesus, they said, we don't know. Versetul 33. Așa că, răspunzându-i lui Isus, au zis, nu știm. They're weaklings. Sunt niște oameni slabi. They can't stand up for anything because they stand against what's Nu au o true. coloană vertebrală. Nu pot sta pentru niciun adevăr pentru că nu au cum. And they say, we don't know if John the Baptist was serving heaven or just her. Așa că ei spun, nu știm dacă Ioan Botezătorul a lucrat pentru cer sau pentru oameni. And Jesus, the rest of that verse said, Jesus said to them, then I won't tell you by what authority I'm doing these things. Atunci Iisus le-a zis, nici eu, atunci nu vă spun cu ce autoritate fac aceste lucruri. If they had believed what they'd been given about Jesus, Dacă ei ar fi crezut toate lucrurile pe care le-au primit despre Isus, then he would have revealed to them anything they wanted to know about atunci God. Isus le-ar fi descoperit absolut toate lucrurile pe care ei doreau să le știe despre Dumnezeu. If you will believe what Dacă God has tu already revealed to ai you about crede Jesus și tu Christ, toate lucrurile pe care Dumnezeu deja ți le-a descoperit despre Isus Hristos, then he will save you from your atunci sins Isus te va mântui din and păcatele give tale you eternal și îți va life. da viața veșnică. And then your life will be about Apoi, just getting to know him more and learning more and more viața ta about the va God who însemna made you. cum să-L cunoști pe Isus mai mult și cum să te bucuri de toate lucrurile pe care le cunoști despre El și le afli despre El. But if somebody does what the Pharisees do, Însă dacă cineva face ceea ce fac și fariseii say, aici, what I want is to be in charge. să spui, eu nu vreau nimic altceva decât eu să fiu în control. I want God to fit in whatever box I make for Și him. eu vreau ca Dumnezeu să încap aici în cutiuța asta în care vreau să-L pun. I want religion to obey me. Și vreau ca religia să asculte de I want to mine. choose what's right and wrong. Eu vreau să aleg ce este bine și ce este rău. Because if I choose what's right and wrong, I can always choose
I'm right and others are Pentru wrong. că dacă eu pot alege ce este bine și ce este rău, atunci eu întotdeauna voi alege că eu am dreptate și toți greșiți. And that's what I'm going to do. Și asta voi face. Well, if someone does that, Dacă cineva face asta, Christ's answer is, răspunsul lui Hristos then I este, will not reveal to you atunci eu nu the voi things you're descoperi longing to know and need to lucrurile pe know. care tu vrei să le știi, lucrurile de care tu ai nevoie. If you won't believe, Dacă tu nu vrei să crezi, you've been given the proof. ți s-a dat dovada. Just this morning, Doar în dimineața we have aceasta looked at am the privit proof la câteva dovezi. that out of all of the religions of the world, there is one that's true. Care arată că din toate religiile lumii este una care e adevărată. Out of all the gods of the world, Din toți Dumnezeii acestei lumi, there's one este unul who planned out all of care a history, plănuit toată istoria, told everyone what he was going to do, a spus întregii lumi ce urma să facă And then el și accomplished apoi a împlinit toate through lucrurile Jesus Christ, prin Iisus Hristos, who he appointed to be the Savior of all who pe believe, care el l-a numit să fie mântuitorul tuturor celor care cred în el. and who he appointed to be the judge of everyone, whether they believe or not. Pe care el l-a numit să fie judecătorul tuturor celor care cred sau nu în el. And so every person Deci, has the evidence they need to believe. orice persoană de pe pământ are dovezile de care are nevoie ca să creadă în Isus. Some haven't heard yet, and it's Încă our n-au job to tell auzit them. și este slujba noastră să le spunem. Everyone here, Toți cei care suntem aici, everyone who's toți cei care ne watching privesc online, all of those people toți have acești heard. oameni au auzit. And all of those Și people toți acești oameni have what they need to believe avem the truth. tot ce ne trebuie, au ce ne trebuie ca să creadă adevărul. If they choose, like these religious leaders that day, to not accept what they've been shown, Dacă aleg acei lideri religioși să nu accepte ceea ce au primit, ce dovezi au primit, then they'll get nothing from God. atunci nu vor primi nimic de la Dumnezeu. And their foolishness will one day be exposed Și într-o in bună front zi, of the Lord. nebunia lor va fi arătată înaintea Domnului. But anybody that does believe, Însă toți cei care cred, that message becomes the power of God unto salvation. acest mesaj devine puterea lui Dumnezeu spre mântuire. And He is the answer. Și El este răspunsul. He's eternal life. Viața lui veșnică, He's forgiveness of sin. iertarea de păcate. He's everything we need Him to be and much more than just need. Și El este absolut de tot ce avem noi nevoie și mai mult. So believe what you already have been told in the Scriptures about God. Deci credeți absolut tot ce ați primit din Scripturi despre Dumnezeu. And announce it Și publicly. de asemenea, vestiți în mod public tuturor. And from there on out, Și de acolo, în continuare. Jesus will be willing to reveal to you more. Pentru că Isus va fi dornic să se descopere și mai mult vouă. Let's close in prayer. Haideți să ne fie în